Bă băieți, în haulul ăsta aveam un haul de 3 kg. Vreau să vă reamintesc, Rap Galaxy pentru cele mai bune find-uri, Signap pe linkul din bio pentru cel mai ieftin transport și cod România pentru încă $15 extra la transport. Like, follow înainte de clip, vizionare plăcute. Acesta este coletul, revin când îl deschid. Avem o pereche de boxe Calvin Klein. Materialul este foarte bun. Vedem eticheta înăuntru care scrie Calvin Klein. Știu că la perechea originală nu trebuie să aibă dunga asta, dar merge pentru $2 sau cât a fost, merge. Al doilea produs din acest haul, avem aici 4 perechi de șosete Nike. Sunt foarte bune, foarte calitative. Al doilea produs este o curea leve. Cam aici. Vedem că e foarte calitativă pentru $5. Mi-au dat și ăsta de făcut găuri, foarte bun, de aur așa. Vedem că scrie aici Louis Vuitton acolo. Mai avem aici încă 3 perechi de șosete Nike, vedem foarte calitative. Și următorul produs și ultimul, vedem aici, mi-a dat asta de la Nike, să o fac eu, nu contează. Avem aici o pereche de Jordan 1 Obsidian la $20. Facem un quality check. Toolbox-ul revine. Vedem pe interior, avem la Nike, vedem râul lipit de dud, pereche, la fel, foarte bună calitate, la deci destul de ieftin la $20. Pentru mai multe videouri, lăsați un like și un subscribe. Și la 300 de abonați o să vă așteaptă un giveaway foarte mare. Vă pup, ceau, ceau!